Este doliu în lumea sportului. Costică Căileanu, fost multiplu campion național și balcanic la culturism, s-a stins din viață într-un accident cumplit petrecut ieri între localitățile Năvodar și Corbu. Bărbatul se îndrepta spre clubul său atunci când mașina în care se afla s-a izbit frontal de o altă mașină care venea de pe contrasens. Atenție, urmează detalii cu puternic impact emoțional. Tragedia s-a petrecut pe drumul ce leagă Năvodar de Corbu. Într-o fracțiune de secundă, mașina în care se afla Costică Căileanu, fost campion național și balcanic la culturism, s-a izbit frontal de un alt autoturism. Impactul a fost atât de violent încât bucăți din caroseria ambelor mașini s-au împrăștiat pe șosea. Martor la tragedie, un trecător a dat alarma. Da. Chiar dacă medicii au depus eforturi uriașe, iar fostul campion a fost resuscitat minute în șir, totul a fost în zadar. O victimă, șofer, în stop cardiorespirator, s-a efectuat protocol de resuscitare, dar din păcate, fără un rezultat pozitiv. Aflați în stare gravă, pe mâna salvatorilor au ajuns și victimele din cea de-a doua mașină. O victimă, femeie, cu traumatism toracic și traumatism de membre, conștientă, transportată de către SHB2 la Spitalul Județean, și a treia victimă, bărbat, șofer, cu traumatism de membre superioare, posibil fractură deschisă la unul din membre. Pentru cel din urmă, medicii au solicitat un elicopter smurt pentru a-l transporta de urgență la spital. Polițiștii au deschis acum un dosar penal pentru ucidere din culpă și urmează să stabilească cum s-a produs tragedia. Costică Căileanu avea 54 de ani și încă de la vârsta de 20 de ani și-a urmat pasiunea pentru culturism. Una dintre cele mai mari realizări ale sportivului a fost câștigarea bronzului la campionatul balcanic din anul 2017. Fostul campion își deschisese propriul club sportiv în Năvodari. Aici se îndrepta și ieri, în ziua tragediei. Afli oriunde-i fi, în timp real, observator. Noi ne vedem la ora 19 live pe Antena 1 și Antena Play.